În continuare, m-am hotărât eu în această seară să vă spun o scurtă experiență, ce a ales Dumnezeu să facă în viața mea și apoi ce am ales eu. Și dacă trebuia să vă expun acum câteva luni experiența mea, nu reușeam. Dar acum am hotărât și am spus că este momentul ca cei care nu știți să aflați ce minunat lucrează Dumnezeu. Pe data de 14 noiembrie, anul trecut, soțul meu a avut un an de la deces. A fost un an greu, un an în care am suferit mult și au fost luni de zile în care n-am putut să mă rog. N-am știut ce să-i cer lui Dumnezeu, n-am știut pentru ce să-i mulțumesc lui Dumnezeu, dar am simțit atâta putere când am fost înconjurată de o comunitate frumoasă de oameni care s-au rugat ei pentru mine. A trecut greu. Am fost afectată atât și eu, cât și copiii mei. Am un băiat mare căsătorit, am un băiat la facultate în Brașov. A fost zguduită credința noastră din temelii. Și nu am știut de ce. Nici acum nu știu de ce. Dar sunt convinsă că odată în Împărăția lui Dumnezeu, Domnul va explica tot și va spune El de ce a trebuit să fie așa. Sunt convinsă că El a fost la cârma vieții soțului meu, la cârma vieții mele, a copiilor mei. Dar ce a fost mai interesant, în luna octombrie, înainte cu o lună de la un an de la decesul lui, a trebuit să trec eu printr-o intervenție la care mi s-a luat niște probe pentru o primărie, iar la câteva săptămâni a venit un crunt diagnostic care mi-a spus că am un carcinom invaziv, endometrial. Când primești un așa, deci un cancer, și asta fiind înțelesul nostru popular, mi s-a dus pământul de sub picioare și n-am mai putut gestiona problema aceasta. Am zis că este prea mult și că nu mai vreau să trăiesc așa. Am simțit din nou rugăciunile voastre, am simțit susținerea voastră. Medicul m-a încurajat că el nu crede și că mă roagă să mai fac încă o intervenție, la care a urmat o altă probă de biopsie, pe care m-a rugat să o trimit la Cluj, la un alt laborator. Așa am făcut, s-a dus o altă probă, o altă biopsie, am mai așteptat încă 3 săptămâni, care au fost chinul pământului pentru mine. Când trăiești așa într-o incertitudine și nu știi, va fi sau nu va fi. Și oare de ce? Și de ce? Și nopți nedormite și plâns și nu puteam să spun nimănui, că în casă eram singură. Mi-era și groază să sunt copii, pentru că nu mai vreau să pun o povară pe suflet. A trecut aproape 3 săptămâni, după care am primit un răspuns. Biopsia a ieșit bună. Atunci am căzut în genunchi și am mulțumit lui Dumnezeu. Doamne, Tu ai ales să schimbi un diagnostic de cancer în drumul bun. Am zis, câte zile voi avea vor lăuda pe Dumnezeu? Și am ales în această seară să vă spun această experiență, pentru că atunci când am fost pe punctul să renunț la Dumnezeu, atunci am primit în mână o carte, chiar de sărbători. Pentru mine sărbătorile au trecut greu și vor trece greu. Și această carte a purtat titlul Ține-te strâns de speranță. Această carte m-a învățat cum să merg mai departe și cum să nu renunț la Dumnezeu. Am ales să nu renunț la Dumnezeu, oricât de greu va fi, oricâte provocări va aduce viața, frații mei, domnilor, doamnelor, oricâte probleme, oricâte de sănătate, financiare, în familie, probleme vor fi pe pământul acesta. Nu renunțați la Dumnezeu. Alegeți să vă țineți strâns de Dumnezeu și să mergeți împreună cu El în veșnicie. Amin.